Yo, salut și bine v-am găsit. Azi vom face un episod care o să aibă mai multe episoade, sper, în care o să jucăm la tavernă, fraților. O să jucăm Arena. Pentru cei care nu știu, Arena este un mod de joc în care îți alegi din trei clase. Cum am în momentul de față am Demon Hunter-ul, am Shaman-ul și am Priest-ul. Și trebuie să-mi aleg unul din cei trei și sincer cred că m-aș duce pe Shaman, fiindcă mi se pare bun. Și după trebuie să alegi 30 de cărți. Efectiv o să-ți dea din 3 cărți și tu trebuie să alegi câte una și faci asta până ajungi la 30. Cărțile gen poate fi ori minioni, ori speluri, ori arme. Acum depinde de ăștia de clase, că unele clase n-au arme, alte clase au arme. Și partea mișto e că minionii sunt din orice expansiune. Deci nu există o limită decât cea pe care ți-o alegi tu aici în decuri. Și să vedem ce să o alegem acum. Bă, sincer, cred că la prima aș alege pe asta. E bun. Nu știu ce să zic aici. Cred că aș lua-o pe asta. Curaj. Aici clar o iau pe asta de 1. O să iau silencer-ul. Aici o iau pe asta. Clar o iau pe asta. Uite, asta e bună. Aici iau ăsta. Hai să luăm trick totemul. Așa. Ce să mai leg? Hai să iau transferul ăsta. Bă, acum cred-mă, nu o să mă aștept că o să fie un deck super genial sau chestii, dar poate o să meargă. Poate voi face ceva cu el. Uite, pe asta ia că e bună, cu heal-ul. Și gen mai am încă vreo 2 sau 3 bilete. Dacă o să vreți să fac și cu celelalte, să-mi scrieți acolo, în comentarii. Asta iau în caz că vrea ceva mare. Asta nu am făcut dragonii pentru ce. O iau pe asta cu Divine Shield. Mai o dată spell. Asta e bună. Alt element. Mai iau dragonul. O să-l iau pe ăsta. Și se pare că o să mai avem încă o alegere. În afară de asta o să mai avem încă o alegere. Iar problema că nu cred că o să avem nicio legendară. Sau poate aveam acum un fix în ultima tură, dar să fie niște legendare de la voie de viața lor. Chiar ursul. Da, nu avem nici măcar o legendară.
În schimb, o să iau cu pasă cu totemul și să vedem ce am ales. Poate fi ceva bun. Poate iese de un window. Și mișto la modul ăsta de joc e cu cât mai multe win-uri faci, cu atât mai mare va fi reward-ul la urmă. Maximum de win-uri este 12 și ai 3 încercări. Ca să vă obișnuiți de așa, este cum erau challenge-uri pe Clash Royale. Tot așa, deci până la 12 win-uri și cu 3 încercări. Doar că diferența este stilul de joc. În rest, cam aceeași tehnică. Cam același lucru e. Bun, avem cartea asta de 1 mană. Bă, e bună. Nu știu cât de bună va fi pe ce voi juca eu, dar în general e bună. Adică gen, deși îmi iau 5 damage, o să-mi dea 5 armură. Care înseamnă că am tot aia. Asta poate ajung să crop, dar o să joc asta ca să-mi dea un alt element. Și mă bat cu un Demon Hunter. Hai vedem ce avem aici. Băi, bun. Asta e bun. Un Fury. E bun. Îi dăm damage și scopul nostru este să batem cât mai mulți. Ăsta nu e bun. O să fac multe probleme. Dacă se mă întreba de ce am făcut asta, e bine că dacă el mi ura el cu minionul, îi spawna alt minion. Și ar fi spawnat alții de ăștia. Și ar fi spawnat un minion care e 2-2. Și nici pe mine m-ar fi încurcat. Așa că dacă l-am omorât eu, deși avea același damage, nu poate să spawneze lupi. Bă, aș putea să joc asta, să-mi fac dragonul sau pur și simplu, gen, dacă dragonul ăsta moare, îi dă două monede. Și o monedă înseamnă un mana. Sau aș putea juca asta. Joc pe ăsta și ca totem, ce să-mi iau? El iau pe ăsta. Deși nu mă aștept cu nimic, mi l ca să nu fac el honorable kill. Și dacă am noroc să nu moară ăia de 1, îi transform 1.000.000 de 1 în de ăsta, în 6-6. Ok. Bun. Deci mi-a ignorat totemul de 1. E bine, a supraviețuit fix ce nu mă așteptam să supraviețuiască. E bun. Aici dau 1 damage. Și îl transform în 6-6. Acum să vedem ce va face el. Hai să cam așa.
Eu sincer acum sunt și super emoționat și destul de concentrat. Fiindcă nu știu ce să fac. Ia uite, are și el minion de ăsta care l-am și eu. Dacă îl joc pe ăsta e nașpa, că poate să-mi dea 8 damage. Nașpa care are board mare. Adică gen are 3 minioni pe masă, iar eu să am, nu știu, 4, 5. Doar că minionii lui nu se compară. Bun. Ce ai, mă rupe. Mă rup cu combinația asta. Dacă nu vin spelul ăla de viață degeaba. Hai, vedem, poate descoperim ceva magic. Armă nu am. Hai că le pot să vedem ce poate. Da, să-mi pierd tot, ce să mai... Meciul ăsta, cum să vă zic, a fost genial, mai jucăm. Dă-l în pui mei. A fost meci slab. Da, deci primul meci a fost varză. Da, prostia e că nici n-am avut din ce căr să aleg. Hai, mai dăm unul, poate nu pierd și tura 2. Cum e? Prima oară și cum se spune, la început. A doua oară, poate dăm și noi kill, poate luăm și noi win. Uite, mi-ar fi trebuit Lightning Bolt-ul ăla. Crowul mi-ar fi trebuit pe tura 2 de atunci. Uite, și asta era bună. Asta era tot ce-mi trebuia. Și ne dădeam full heal. Mm. Mm. Bă, cred că la el pe ăsta ca să-mi dau și heal, în caz că o să dea el damage. Și sigur va da damage. Ok.
O să-l joc pe ăla doar fiindcă n-am ce juca. O să dau damage face și să vedem ce pică. Nu e rău. Mamă! Nu e cinstice. Chiar nu e cinstice. Hai să dau un lightning bolt acolo. Oh, uite. E bunicel chestia asta. Mai dau un lightning bolt. Dau damage și am terminat. Mi-a dat totul de asta. Ok. Deocamdată am Overlord 2. De gen tura asta acum nu o să pot să joc am pe minus 2 de alea de Crystal Mana. Dar vedem ce pică. Poate avem noroc la ceva bun. O să-i dau lăsarea asta. Bun, ăsta e bun. Ăsta chiar e minion bun. Acum mi-am dat seama că am mirosit silencer-ul. Bravo. Ia vedem ce avem. Oh, mi-a dat ceva bun. Ăsta e bun. Mai încolo, ce-i drept, da, e bun. Acum dăm descoperire. Mai luăm unul. Scot minionul și asta-i tura. Deși am mai puțin în viață decât el. Bine, voiam zic că am bortul mai mare, dar acum s-a adus totul. S-a terminat. Uite, asta putea să mă salveze. Dacă n-are el ceva să-și dea buff. Astea nu-s bune. Aș putea să dau asta. Și cred că da, cred că o dau pe asta, că n-am ce să dau altceva. Perfect. Perfect. I-a îngulit aproape tot, i-a îngulit tot bordul, deși nici nu mai am minioni, e bine așa. Pe turul următor pot juca asta și cu asta, sau pot juca asta și gata, mi-a făcut o heal.
Ia uitați. Aproape full heal. Ăla nu. Ăla nu-i bun. Gata, jucăm Histeria. Perfect. Asta e perfect. Că gen pot să-i dau minionul înapoi în mână. Ia-ți-l înapoi și am terminat runda. Băi, am aproape full cărți în mână. Bun, asta o am coruptă. Pot joc asta, după aia să mă dau heal. Am ceva opțiuni acum. Pot joc asta și pot cursa tot bordul. Acum să vedem ce vrea el să facă. Pare că se gândește cu 3 cărți în mână. Cred și eu că te gândești. Bun, și bine la 3 cărți. Dar eu care am 10 acum. Știi că mai vine încă o carte. Dacă o să mai trag o carte și mai pică o dată în Histeria, e perfect. Uite, am Tricky Totemul. Cine știe ce o să pice. Așa că mai bine nu joc. Uite, am Deadwing. Da, eu vreau pe asta. Vreau pe ăsta, că ăsta știu ce face și ăi bun. Ăi bun de tot. Acum mă duc full face. Da, trebuie. Uite. Deci asta de fi... Să trebuie meciul. Foarte tare, deci... Am început destul de ok meciul, deci am un win și un lose. Deci pe scurt tot un fel de 0-0, doar că... Bine, nu e 0-0. E un win și un lose. Minutul 23. Eu zic că e cam atâta pe data de azi. Sper v-a plăcut. Până viitoare. Hai pa!